Salutare la toată lumea, sunt Nice27 și astăzi bun revenit la un episod din seria mea de tutoriale. Bine, nu e o serie, dar fac și un episod pentru că un băiat m-a disperat să-i fac Outlast-ul, să-i dau Alfui, îl dau, așa că intră pe net. Binem așa. Nu e greu. Așa, dăm pe prima. Scuzați-mă că am voce așa, dar sunt puțin răcit. Și chiar melene să mai fac filmări. Dar nu-i bai. Scuzați-mă că acest tutorial nu va avea intro pentru că nu este ceva special decât o instalare la un joc. De asta nu zic că nu vrea tutorial. Deci voi dați ok, așteptați să vi se încarce. Mie este încărcat deja. Închideți internet că mai aveți treabă cu el. No, da, închide și asta, dar o mai trebuie deschis. Uitați, o să vă apară chestiile astea. Unul mi s-a instalat aici Outlast-ul, da, uitați. Le luat de astea, nu luați în seamă, Outlast-ul, da. Apăsați click pe el, vă duce aici, dați pe setup, așa, dați puțin. Deci puțin să dă refresh-ul. A, da. Dăm yes. Și eu l-am băgat deja. Uitați. Apăsăm ok. Muzica asta tâmbită, dar stop, dacă vreți faceți cum vreți. No, adică yes. Și dați la crack și copiați chestia asta, uite așa. O duceți unde aveți jocul. Eu am jocul unde? Aici. Eu am jocul, uitați. Outlast și dați paste. Yes. Și dați așa. Nu credeți că trebuie să dați yes, așa. Dați voi una de aici, una de aici, una de aici, una de aici și vi s-a făcut, da? Deci, da, cam atât a fost tutorialul. Dacă vă încurcați și nu puteți să-l faceți, ID-ul meu de Skype va fi în descriere, deci cam atât a fost. Uitați, Outlast-ul aici. Nu știu, caută programul ăsta întâmpit aici, dar îl băgăm aici. Mai bine îl băgăm pe ăsta aici. Forgiul la ce trebuie, nu știu. Da, deci cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut, nu uitați să lăsați un comment, like și cam atât a fost. La revedere! Că pe ce se opre filmarea, nu contează. Bye bye!